După ce promovăm, îmi sună telefonul și îmi zice cineva, bă, uite, sunt cu domn primar și că ar vrea să te cunoască sau ceva de genul ăsta. În mintea mea a fost, bă, mă cheamă omul să mă felicite că poate am promovat sau da, ceva de genul ăsta. Și zic, ok, uite, sunt acasă, mă îmbrac și vin. Am anunțat, că așa fac tot timpul, adică sunt lucruri care am anunțat conducerea. Că te duci la primar. Dom'le, m-a invitat, îi zic, eu mă duc, nu, n-am cerut voie, mă lăsați sau nu mă lăsați. Zis, să știți că mă duc, sunt la o discuție, da, du-te, nicio problemă. Am ajuns acolo, deci am fost primit cu atitudine de asta, de parcă m-aș fi dus eu să cer ceva. Deci mă așteptam să zică, bă, bravo, bă, felicitări pentru ce ați făcut sau ce ai făcut sau ce altceva. Deci direct într-o chestie de asta cu ce, bă, eu cum să vă ajut pe voi, ce să fac eu, că bă, eu am vrut, dar voi n-ați vrut, dar... Păi ai solicitat tu ceva, persoana? Deci era o chestie de asta de zicei că eu am, bă, primiți-mă și pe mine să vă cer niște bani sau... Și am stat un pic, mi-am spus și eu părerea, am spus-o și asta o susțin, e loc pentru oricine la echipa asta, eu așa o văd, da? Deci, bot, ar trebui să lăsăm fiecare câte puțin. E loc și de Vivi, și de Costel Lazar, și de membrii fondatori, și de primărie, și de Consiliul Județean. Haideți, bă, faceți ceva pentru echipa asta. Și exact asta le-am spus, cum văd eu lucrurile. După care am zis, domne, mai e ceva, nu m-a ridicat și am plecat.